Este ora 6 seara. Abia acum au ieșit câteva sute de moldoveni de la consulat care au obținut astăzi cetățenia română. Ei au primit așa fel de certificat după ce au depus jurământul. Bucuros și foarte fericit după atâta termen îndelungat din așa atâția ani de așteptare. Din 2002 și de acum 2010, 8 ani, așa ies. De curs de 8 ani am așteptat ca să-mi primesc certificatul. În fiecare joi, în Consulatul României la Chișinău, moldovenii depun jurământul pentru a deveni cetățeni români. Însă numărul celor care așteaptă pașaportul român este mult mai mare. Natalia a depus actele în 2000 și a așteptat 6 ani un răspuns. Deci a pregătit toate actele și s-a implicat un rudul și a zis că dacă vreți mai repede pot să vă ajut ca să depuneți prin cineva, adică chiar să meargă direct la București să depună actele. Chiar dacă a plătit o sumă considerabilă de bani, după ani de așteptare, Natalia a aflat că dosarul ei nici nu a fost depus la București. În 2006 noi am trimis o scrisoare la Direcția de Cetățenie să verificăm dacă au fost depus sau nu, este pachetul sau nu. Sigur că mi s-a spus că familiile noastre nu figurează. Din motiv că dosarele pentru cetățenie română se procesează greu, mulți moldoveni apelează la servicii intermediare, deseori ilegale, pentru care plătesc bani grei și n-au garanția că vor obține actele. Am sunat să vedem cât ar costa aceste servicii. Alo, bună ziua! Eu vă sun în legătură cu anunțul. Dumneavoastră mai faceți pașapoarte? Da. Și eu n-am depus niciodată dosar, dar eu vreau să-mi fac. Îți faci în 5 luni de zile, costă 1700 de euro. Cum să faceți? De un Da, dar avans? pachetul întâi scotezi la arhivă certificatul emisător. Pentru a obține un certificat de naștere de la Arhiva Națională trebuie să plătești doar taxa de stat de 10 lei, însă intermediarii cer pentru aceste acte suma de 200 de euro. Administratorul unui site pe care este plasată informația despre procedura de redobândire a cetățeniei românești a afirmat că o bună parte din intermediari sunt niște escroci. S-au făcut deja cozi la consulat și la ambasadă. Aproape fiecare al doilea îți oferă servicii să-ți urgenteze ceva. Și majoritatea cazurilor sunt țepe, oamenii plătesc și nu mai pot recupera nici banii, nici actele. De ambasada ar trebui minimum ce să facă. Să-i explice pașii. Când depui, cum depui, ce acte depui. La noi lipsește comunicarea între instituțiile statului român și cetățenii aplicanți. Ghenadie Brega crede că însăși procedura de redobândire a cetățeniei, conform legislației românești, este alta. Conform legislației românești, dacă ai actele în mână și vrei să depui pentru obținerea cetățeniei române, trebuie să vii direct la ambasadă și să depui actele. Din păcate, ambasada face abstracție de ce spune litera legii, te pune să te programeze în prealabil, să aștepți un an, 2, 5, până te invită să depui dosarul propriu-zis. Etapa asta e nejustificată prin nimic. În vizita sa la Chișinău, Traian Băsescu a promis că vor fi procesate timp de 6 luni toate dosarele depuse anterior. Guvernul României a aprobat înființarea unei agenții pentru acordarea cetățeniei. Deci în 6 luni de la înființarea agenției vom lua din urmă și dosarele care au fost depuse înainte de apariția noii legislații, în așa fel încât oamenii care stau de ani de zile să se încadreze și ei. Procesul de redobândire a cetățeniei românești a început în anul 1991. El a fost blocat în 2001 și reluat în 2004. Anul trecut, peste 20.000 de cetățeni moldoveni și-au redobândit cetățenia română.